Anunțul, da? Ca să spunem așa, să zic să facem, pentru că anunț și eu participarea doamnelor și domnilor. Voi fi și eu în piața universității la meeting-ul pe care îl organizează colegii de la revista 22, de la grupul pentru dialog social. Un meeting de sprijin, ca să spunem așa, de solidarizare cu Andrei Pleșu după mizeria de linșaj mediatic la care a fost supus domnul Andrei Pleșu, la mizeria de... Ar trebui să spunem că este un meeting de la Antena 3, care va avea loc la duminică de pe la ora 17:30 la universitate, zona Fântâni. Mergem cu ce? Cu o carte mergem, da? Cu la carte, acest meeting. Bun, cu carte de Andrei Pleșu. Cu, așa. Minima moralia. Vreau să mulțumesc tuturor celor care au semnat apelul de solidarizare cu Andrei Pleșu. Câte semnături sunt? Deja 2000 și ceva de semnături. Sper să mai fie și altele. Pe site-ul revistei 22, doamnelor și domnilor, puteți intra pentru a semna acest cum se spune, manifest, dacă vreți, sau această solidarizare cu Andrei Pleșu. E bine să fim cât mai mulți. E un semn că societatea civilă din România se mișcă. Nu vorbim aici de un linșaj mediat dintre cele nenumărate practicate de Antena 3 la adresa, nu știu, unui jurnalist, la adresa subsemnatului, să spunem. O să spuneți, e războiul pentru audiență dintre Turcescu și Gâdea, sau dintre Gâdea și mai știu eu cine. Sau diferențele, așa zisa, confuzie ce s-a întâmplat, intenționat. Exact. Ce s-a întâmplat acum două zile pe Antena 3 la adresa lui Andrei Pleșu merită un răspuns ferm din partea oamenilor care eu cred că mai au și o fărâmă de bun simț și o fărâmă de atitudine când vine vorba de astfel de porcării, că nu pot fi numite altfel. Ne vedem așadar duminică la meetingul de la piața universității, începând cu orele 17. Și la emisiune ne revedem luni de la 21:30. Toate bune!